Valeriu Rață este cel mai frumos exemplu de perseverență pe care l-am cunoscut în ultima vreme. Locuiește și activează la Bardar și orice experiență de până acum a fost un pas înainte. Prin 2011 s-a hotărât să crească iepuri și asta după ce văzuse cum e să-ți câștigi existența în Rusia, Polonia, Cehia, Franța, Italia și Anglia. După ce a muncit în Franța ilegal o jumătate de an, a aflat de la Conațional de un proiect prin intermediul căruia putea reveni acasă. În Franța era o organizație care dădea ajutor celor care se află ilegal și lucrează la negru ca să se reîntoarcă în țara de baștină pentru a-și face ceva, adică activitatea lui, a-și deschide afaceri în ce dorește persoana, pentru a nu mai fi nevoit să vii la negru să lucreze peste hotare. M-am reîntors din Franța în 2010, în 2011 am fost chemat, mi s-a spus că am la dispoziție ceva timp ca să le spun cu ce vreau să mă ocup, pentru ca ei să poată să facă o schiță de proiect, să vadă dacă e viabil cu ceea ce vreau să mă ocup sau nu și dacă o să-mi ajungă bani. Proiectul prevedea până la 7.000 euro, așa că în familie se iscau discuții în ce să investească. Apăruse ideea de seră sau creșterea iepurilor, căci ambele păreau promițătoare. Într-un final, au optat pentru iepuri. Mi-am făcut cuștile cu proprie putere, cum eu am știut, experiență zero. Taică nu creștea iepuri, toată viața lui a crescut în metode tradiționale, fără a-i vaccina, fără a ști cum a face profilactică, cuști neperformante, adică ca la țară. Eu însă am încercat să mă adaptez după metode mai moderne. A început cu 55 de femele și 10 masculi, adică 5 familii, riscant pentru începători, fără cunoștințe în domeniu. Provocările însă abia începeau. În străinătate nu am reușit să câștig foarte mulți bani. Banii care am câștigat am reușit doar ca să supraviețuiesc. Mi-a fost foarte greu, pentru că nu aveam nici rude, nu aveam nici prieteni. Am mers pentru că am vrut să-mi câștig o bucată de pâine. La noi în țară fiind foarte greu, în familie fiind situația nu cea mai ideală. Imediat după liceu am plecat. Străinătatea e asemănător ca un cuptor. Omul prinde curaj, omul prinde experiență, adică capătă experiență doar în momentul când este pus într-o situație dificilă. Atunci capul începe să gândească de 3 ori mai repede și mai mult, începe să supraviețuiești. Foarte mult depinde și de noi, pentru că la noi, până la urmă, moldoveanul a învățat, nu pot să spun despre toți, dar firea asta e că ca să lucreze puțin, dar să câștige mult și repede să câștige. Europeanul când își face un plan sau un proiect, el îl face minim pe 5 ani înainte. Credeți-mă că mult mai mulți tineri s-ar apuca de afaceri dacă ar avea susținere din partea statului. Ajunsese până la 80 de femele, dar ceva îl împiedica să avanseze. Curând găsi și cauza, cuștile, care nu corespundeau cerințelor. Nu am inventat bicicleta, oricum e ceva nou pe piață, e o metodă foarte eficientă ce oferă crescătorii de iepuri cât mai puțin timp ca să petreacă făcând curățenie și îngrijind. De la 55 de femei trebuia într-un an de zile să am mii de capete, însă la mine nu a fost chiar așa situația, pentru că din cauza cuștilor, cum au fost ele construite din start, aveam pierderi foarte mari. În decurs de un an de zile, practic, venituri nu avem absolut deloc. Pierderi, până mi-am dat seama că totuși problema e în cuști, dar nu era în cuști, cât era în cuiburile pentru femeile unde trebuiau ele să fete. Cum am reușit să schimb cuibul, cum am început, adică afacerea încet să prospere, cuștile deja erau pline cu iepuraș. A înțeles că oamenii au nevoie de serviciile lui, așa că de 4 luni a hotărât să ia o pauză, să evalueze situația și apoi să revină la creșterea iepurilor. Dar de data aceasta altfel. Nu poate renunța, căci are prea multe cunoștințe despre aceste animale. Sunt foarte sensibili, sunt foarte gingăși. Iepurii și foarte curați, sunt animale foarte curate. De sensibili la gălăgii, la diferite sunete și sunt foarte stresați, adică repede se stresează. Asta este adevărat. Foarte repede poate să îmbolnăvească. Astăzi dimineață vii iepurile sănătos, peste 2-3 ori poți să-l găsești deja mort. Dar asta nu trebuie să ne mire faptul, pentru că asta e specific în ziua de astăzi la iepuri, pentru că sunt foarte mulți virus în atmosferă care nu avem cum să luptăm. Valeriu are propria metodă de confecționare și asamblare a cuștelor, căci a ajuns la un astfel de model analizând necesitățile iepurilor. Sunt foarte multe operații. Se începe de la pregătirea fețelor din plasă, din care o să fie asamblată cușca propriu-zisă. După asta să pregătesc
ușile, unde o să fie ușile, mărginile la ușă să îmbracă cu tablă zincată pentru a evita traumarea și fermierului și a animalelor și pentru a fi și mai durabilă. După asta se montează ușile, se asamblează cușca, să pun hrănitori din care eu să mănânce, la urmă să pună sistema de adăpare cu adăpători. Și-a procurat toate utilajele necesare pentru a face față cererii și e mulțumit de investițiile făcute. Cel mai complicat proces și operații foarte multe îs la cuib. Cuibul, are multe detalii de care trebuie ținut cont. Cuibul arată în felul ăsta. Ăsta e accesul de la exterior la cuib, adică ca să nu deranjăm noi femeia, se închide ușa asta se închide, iepuraia nu are acces în interior, fermierul a deschis ușa despre care v-am vorbit și se uită la iepura și vede starea lor, bine, puful mai este, călduț. Acest vas se instalează în cuib și în el se pune rumeguș. Eu folosesc de obicei nu rumeguș, așchile de la lemn, de la rendea, da? Adică care se obține la ăștia tinuță și așa cărlionți cum ele să făresc acolo, pentru că în momentul când iepuraia ca să smulge cu puf, amestecându-se cu acest rumeguș, se primește cușma lui guguț. Valeriu e un spirit creativ și are credință, de aceea și lucrurile îi spăresc. La început era o problemă cea mai gravă, finanțele. Pe parcurs problema era și personalul și finanțele deja mai puțin. Acum personal este, finanțe sunt, e problemă, timpul nu ajunge. Are un beci mai neobișnuit pe care l-a amenajat în gând și apoi în realitate. Asta este piatră de râu și asta deasupra este piatră de carieră, adică din piatră tare, de budic, o să nu știu cum să vă zic. M-am gândit, cum să zice, am visat, m-am trezit și am făcut. Valeriu merge la tot felul de traininguri, seminare, se informează și depune dosare la toate proiectele posibile, ca să avanseze în afacerile sale. La 27 de ani are tot ce-i trebuie ca să reușească, sănătate de-o fi și susținere.